Bună ziua, dragilor! Bine ați revenit sau bine ați venit! Dacă sunteți aici pentru prima dată pe Heca Astro Tarot, eu sunt Meme și vă așteptam la energia zilei. Vă rog să țineți cont că s-ar putea ca etalarea să nu rezoneze cu toată lumea. Am mai văzut prin comentarii idei, păreri, că unii nu rezonează. Este ok, citim o energie colectivă. Noi suntem parte dintr-un câmp colectiv, ceea ce înseamnă că în mare ideile sunt acolo, problemele sunt acolo, provocările sunt acolo. Însă de multe ori nu rezonăm. Asta este. Luați ce vă servește din mesaj și mergem mai departe. Bun. Haideți să vedem despre ce este vorba. Le-am amestecat un pic. Le las aici să se armonizeze cu energia mea. Luăm simbolurile. Întâi le voi enumera. Avem 8. Planeta Saturn. O inimă, dar care este blocată, sau un lacăt pe inimă. Un cal, omologul cavalerului de bâtă, ceva iute. O lună nouă și o stea, sau o intenție. O chitară. Inițiala W. Inițiala Z. Un fulg de nea, de zăpadă. O pisică, dar care este în gardă. Poate gata de atac. Păunul. Inițiala Q. G și U. Să vedem cum vor rezona acestea și ce înseamnă. În primul rând, o dorință de stabilitate, un ciclu fie stabil, fie instabil s-a încheiat și v-a lăsat din senin cu ochii în soare sau cu inima blocată. Asta este o intenție, o dorință de-a voastră, cumva ascunsă și puternică în suflet, să rezolvați armonios situația în care voi vă aflați acum. Vom vedea în tarot ce anume se petrece și primiți în viața voastră orice vine către voi, însă Z-ul îl voi asocia cu semnul acela Z de la somn. Însă e înghețat acum, da? Sunteți într-un moment de odihnă, de liniște, sau lucrurile se mișcă foarte încet pentru voi și atunci îmbrăcați energia acestei pisicuțe care stă în gardă. Vă înfoiați, da? Ați vrea să intrați în puterea voastră, dar dorința voastră este cumva pe ultimul loc sau dorința voastră este cumva pusă în așteptare. Mai iau câteva. Simt că mai am ceva aici. 7 și 8.
7 este o cifră spirituală, este cifra analiticului, cifra detectivului și în aceeași măsură cifra intuitivului. Din nou s-a dublat planeta Saturn, același simbol, și elefantul. Elefantul este un simbol de putere. Rezolvarea situației în care voi vă aflați sau răspunsul la întrebările pe care poate le aveți astăzi sunt în puterea voastră de a manifesta și de a vă schimba perspectiva și de a vă aranja cumva viața, de a ceda un pic, de a vă elibera un pic de stres și tensiune. Frumusețea voastră stă în echilibru. Puterea voastră stă în echilibru. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Cinciul de monedă, singurătate și îngheț. Uitați că avem aici. Deci tema este aceea de a nu putea progresa. Mai vorbește și despre o lipsă de bani. Avem aici cifra 8. Fie v-au venit ceva cheltuieli neașteptate din senin, fie s-a produs o schimbare majoră la locul de muncă pe care nu o puteți controla. Povestea se poate rezolva prin echilibru. Echilibru în general vine cu toate implicările, cu acceptare, cu calm. Un sentiment puternic de abandon aici, un sentiment puternic de a fi lăsat pe afară, pe din afară. Nu s-a ținut cont de voi. Cartea Puterea și elefantul de aici, deja prezent. Puterea voastră vine din natură, puterea voastră vine din echilibru. Avem culoarea roșie, care înseamnă creativitate și energie sexuală. Poate pentru unii dintre voi energia sexuală este blocată, atât la nivel fizic cât și la nivel de creație. Nu puteți să depășiți un moment, nu puteți să depășiți un impas. Dar vedeți că aici omul acesta este grizonat, are părul alb. Asta înseamnă că a avut parte de foarte multe experiențe și că până la urmă și-a deblocat singur, pentru că este în mișcare, în alergare, prin modul în care a îndurat, a integrat în viața sa experiențele de până acum și a găsit puterea, a găsit forța să treacă peste și să meargă mai departe către noi orizonturi. Puteți avea aici ca și arhetip astrologic un leu implicat sau pe cineva cu lună în leu sau pe cineva cu ascendent în leu sau pe cineva chiar cu Venus în leu, că tot va intra Venus în leu. Optul de monedă, de bâtă, scuzați-mă. Comunicare, deblocarea acțiunii. Dacă vorbim de relație și situația a stagnat, există o deblocare aici care vă va încânta auzul, da, muzica, auzul. Veți primi mesaje care vă vor face bine. Totul este în mișcare. Avem faetonul. Chariot.
Totul este în mișcare, lucrurile deja se desfășoară, deja sunteți în direcția cea bună sau lucrurile deja vin către voi fără ca voi să știți, sunteți cu spatele la ceea ce urmează să vină și ceea ce urmează să vină este cu bucurie, este cu armonie. De asemenea, vă văd într-un grup de prieteni, vă văd sărbătorind și uitați aici 7 care este pe masă. Ce urmează să se întâmple pentru voi este favorabil și vă bucură. Șase de spadă, avem zâna. Știți că am și eu un simbol din asta în bol aici. Ați pornit, ați trecut de la întuneric la lumină, se face un pas important în viața voastră, se produce o schimbare care vă trece ca și energie de la rău la bine, să spunem, și modul prin care ajungeți de la rău la bine este atunci când sunteți în echilibru. Când renunțați la a sta în gardă, în nervi și în stres, poate la așteptări. Pisica asta atacă și fuge. Ea atacă și fuge. Cumva cred că e conștientă de puterea ei. Dacă aveți o discuție cu cineva, probabil vă spuneți oful acolo și după aia vă retrageți. Discuțiile pe care voi le aveți acum nu sunt permanente. Sunt temporare. Starea pe care o aveți acum este una temporară. Etalarea dezvăluie o energie foarte bună în spate. Un progres foarte bun pentru voi. Doiul de spadă. Vă văd aici puțin obosiți, dar să știți că aveți și protecție. Cumva lucrurile vi se aranjează sau universul vă aranjează lucrurile și viața acum ca să aveți parte de aceste momente calme, de aceste momente de liniște. Căutați să înțelegeți o problemă, căutați să aflați un răspuns, dar răspunsul vine din echilibru. Vedeți că acest personaj meditează. Adică stă, se gândește, caută echilibru, caută armonie. Până acum, în toate, sunteți singuri. Deci etalarea este cumva direcționată către voi și sufletul vostru. Avem pajul de bâte. Creativitatea voastră, dar și dorința sexuală. Poate vă simțiți că în relație nu s-a pus mare accent pe iubire. Uitați, e culoarea verde, că s-a derulat așa foarte repede și poate omul de lângă voi era mai atras de persoana voastră în ceea ce ține de partea fizică. Pentru că vă văd încruntați, vă văd un pic supărați, vă văd un pic stânjeniți. Și aici avem regina de bâte, ceea ce înseamnă că urcați în puterea voastră, că vă eliberați de aceste tensiuni, că se deschide lacătul acesta de la inima voastră, că se produce o vindecare cu 6 de spadă aici, că situația trece, că este un progres benefic în spate. Pentru unii dintre voi s-ar putea să oscilați între două persoane, între cineva poate mai mic de vârstă ca voi și cineva mai matur și nu știți ce să alegeți. Dacă vă gândiți la cel mai mic de vârstă,
poate chestia asta vă creează disconfort, pentru că nu știu dacă are ceva legătură cu tradiția. Pentru alții dintre voi, poate voi sunteți aceștia și vă creează disconfort faptul că poate persoana la care voi vă gândiți în relație oscilează și se plimbă așa cumva între două case, evident, și sexual vorbind. Avem 3-ul de bâtă. Însă să știți că situația se rezolvă. În orice 3 din tarot există progres. Vreau să o văd mai de aproape. În orice 3 de bâte există progres. Veți primi mesaje și informații prețioase pentru voi, care vă vor da o claritate solidă în direcția pe care urmează să mergeți de acum înainte. Da, unii dintre voi sunteți și într-o situație de triunghi amoros. 3-ul înseamnă asta. Aici sunteți voi și aici sunt două persoane la care poate omul la care voi vă gândiți se gândește la rândul său. Voi vreți să știți, vreți să aflați. Este ca și când prin acest faeton plecați într-o misiune de descoperire. Ce mai avem aici? Regele de monedă. Dar vă văd mulțumiți. Veți fi mulțumiți de rezultat. Veți fi mulțumit de veștile pe care le aflați. Aveți niște prieteni care vă spun adevărul. Voi, prin progresul care se întâmplă aici în energie, veți deveni stabili și vă veți recăpăta încrederea în voi înși vă. Avem aici diavolul. O ispită, o nevoie de control, o nevoie de codependență, ceva toxic și în egală măsură ceva la care nu puteți să renunțați. O relație care are mult atașament în spate. Căutați să vă eliberați de atașamentul acesta, sau dacă vorbim despre bani sau carieră, job, atunci ce s-ar fi produs acolo care n-a funcționat în favoarea voastră înseamnă un atașament față de bunurile materiale și cumva universul vă împinge către puterea voastră și către a o lua de la capăt, pentru că puteți. Ia uitați, asul de bâtă. Puteți să o luați de la capăt. Dacă pentru unii dintre voi vorbim de reîmpăcare aici, o să clarific ce-i cu cartea asta. Dacă pentru unii dintre voi vorbim de reîmpăcare aici, atunci s-ar putea să fiți tentați să faceți un compromis. Dacă nu vorbim de reîmpăcare, situația voastră și blocajul vostru, atât la nivel fizic cât și la nivel de spirit, se eliberează. Unii dintre voi s-ar putea să fiți martori la o nouă relație sau la viața de familie a fostului fostei și să vă provoace supărare, tristețe. Da, s-a clarificat pajul de bâtă cu 7 de spadă, care înseamnă minciuni, m-a înșelat, m-a mințit, m-a trădat, și simbolul cu cioara aici, care înseamnă energie joasă, luna, care ascunde.
Și regina de bâtă. V-a înșelat poate cu cineva mai tânăr. Regina de bâtă. Da, și acest lucru a fost capăt de drum pentru voi. Ia să văd ce semne am putea să avem aici. Leu. Leu este foarte predominant. Rac este foarte predominant. Gemeni. Berbec. Fecioară. Balanță. Taur. Săgetător. Astea sunt zodiile predominante pe care le văd aici. Și sfatul, deci modul în care voi ajungeți să intrați în energia regelui de monedă, este cumpătarea. Încrederea că situația se rezolvă și se aliniază. Unii dintre voi, mai mult decât atât, puteți să vă găsiți o nouă iubire la distanță. Și vreau să clarific diavolul. Diavolul se clarifică prin împăratul, care este simbolul berbecului și care are puterea, el joacă șahmat, da? El are forța. Împăratul este calculat, organizat, nu face greșeli, știe exact ce are de făcut și diavolul înseamnă tentație și atașament, control. Și atunci două arcane majore vin și se bat cap în cap, în sensul că aveți de ales. Ori rămâneți într-o stare mai joasă de codependență, ori evoluați într-o stare de control, astfel încât să permiteți acestei noi situații să vină către voi. Fie că vă deslușiți misterul acesta al trioului amoros din relație și se reia relația la o altă formă, la un alt nivel, fie că mergeți pe un alt drum, un drum susținut, un drum care duce către vindecare și către odihnă și către lucruri armonioase. Avem aici chitara. În tot cazul, pentru voi această energie este una de progres al spiritului vostru. Spiritul vostru, sufletul vostru, inima voastră. Bun. Ce mai avem? Castravetele. Castravetele e plin de apă. Racul. Am spus că e racul aici pe masă. Racul este energie feminină. Racul este guvernat de lună. Luna înseamnă feminitate, înseamnă mamă, înseamnă femeie, înseamnă iubită, dar înseamnă și confuzie, conflict interior, minciuni, lucruri ascunse, subconștient, adică la nivel emoțional, să aveți cumva întipărit în minte vreo traumă emoțională care vă duce tot timpul către atașament, către a iubi poate omul care întruchipează o anumită calitate în ochii voștri, tocmai pentru că nu puteți să scăpați de asta și de aceea tot repetați tiparul și nu ajungeți acolo unde trebuie. Emoție, luna, nici n-am văzut-o, dar uitați-o aici, luna, emoție, verde, inima, chakra inimii. Emoțiile voastre au nevoie de vindecare. Aveți nevoie de o aliniere între minte și emoții. Să înțelegeți de ce vă regăsiți în situația curentă pentru a putea progresa din ea. Pentru că există vindecare. Există vindecare. Emoțiile acestea, energia feminină din voi, care înseamnă iubirea,
duce spiritul vostru, sufletul vostru către o cale bună, către o cale a împlinirii. Așa, ce mai avem? Este timpul să vă ridicați spiritul, sufletul, puterea, da? Puterea. Unii dintre voi aveți de-a face cu un om grizonat, înăltuț. Este timpul pentru voi să ajungeți la împlinirea sufletului. Recunoștință. Este un moment în care să apreciem lecțiile valoroase pe care ni le dă momentul prezent, adică momentul prezent, momentul acesta în care suntem, momentul în care înțelegem ce ni s-a întâmplat, ne armonizăm cu emoțiile noastre și mergem mai departe pentru că avem putere, foarte multă putere aveți, foarte multă. Și susținere, să știți, dragilor. Sunteți aici la un început de drum nou. Uitați, lună nouă și steaua. Steaua este arhetipul vărsătorului și vindecare, calea, luceafărul, nodul nord din astrologie, drumul vostru. Și avem leoaică. Prin puterea ta reușești, da? Ți-ai câștigat dreptul. Și avem aici leul și leoaica, suflet pereche. Avem cifra 12, nu 13, care este cartea moartea. O situație care se schimbă. Voi puteți, prin puterea voastră, să schimbați situația prin a renunța la... Asta este energia noastră primară și puterea este momentul când ne integrăm energia primară, adică partea asta lumească din noi care sare la luptă și atacă și devine mai înțeleaptă. Avem un simbol al peștilor aici, o armonizare a emoțiilor, ceva care va fi foarte ușor pentru noi și o stare de bine, de împăcare cu situația. Eliberați-vă de blocaje. Și semnul Scorpionului. Scorpionul acceptă, Scorpionul îndură și o face cu profunzime și atunci când iese din întuneric către lumină, nimic nu-i mai stă în cale, pentru că el se transformă. Când ați putea voi să primiți mesaje, când ați putea să vedeți semne de la univers care să vă ajute să vă deblocați energia acum și să fiți bine? O zi, o săptămână. Este aproape prea rapid. Eu vă spun așa, simbolul 1 are importanță pentru voi. Cifra 1 are importanță pentru voi. Evident, poate fi o zi, o săptămână, începând de acum. Soarele este important, deci energia leului este importantă. Luna August în care ne aflăm și simbolul 1, energia masculină, care spune fix de când doriți voi. Ceea ce înseamnă că este ok, dragilor, luați-vă tot timpul din lume să vă înțelegeți viața, să mergeți mai departe în termenii voștri, cu pașii voștri, în ritmul vostru, pentru că veți fi bine. Și când veți privi înapoi către situație și când veți privi înapoi către ceea ce trăiți acum, să fiți recunoscători, pentru că este parte din experiența voastră de viață care v-a făcut ceea ce sunteți astăzi și v-a făcut mai puternici.
Ce mai putem să găsim aici? Omul la care vă gândiți voi ce face. Îndrăgostiții. Arată lumii cine este și în egală măsură are de luat o decizie. Este în fața unei alegeri. În ceea ce ține de familie, de rânduială, de viață, de comunitate, datorează ceva oamenilor din jurul lui, poate copiilor, poate datorează faptul că a fost imatur, să schimbe asta și să nu ajungă să-i fie mai rău. Deci omul la care voi vă gândiți acum are de luat o decizie. Dacă să se transforme sau să progreseze pe o cale nefavorabilă. Cam atât pentru astăzi, dragilor. Mă bucur că ați fost alături de mine. Dacă v-a plăcut, vă aștept cu un like dacă doriți. Vă aștept cu comentarii mai jos. Dacă puteți și doriți să vă abonați. Și până data viitoare vă îmbrățișez tare. Pa, pa!